Bună să îți fie ziua! Poftește aproape și hai să facem o focaccia. Este o rețetă care salvează maiaua pe care altfel aș arunca-o atunci când o reîmprospătez. Hai să-i dăm cu magie. Pun 330 de grame de apă, 92 de grame de maia și amestec bine. Adaug 300 de grame de făină, 200 de grame de făină T0, 10 grame de sare și amestec până când toate ingredientele se îmbină. Mai adaug 60 de grame de apă, am văzut că aluatul este însetat și mai duce, amestec 5 minute cu ajutorul metodei Rubod, îți las close-up-uri până când ne obișnuim să facem asta împreună. Amestec aluatul cu mâna ca un clește și printr-o mișcare circulară. Se dezvoltă structura de gluten și aluatul va fi pregătit pentru copt. Adaug 10 grame de ulei și amestec 2 minute până când se îmbină cu aluatul. Îl pun într-un bol curat. Acoperit cu o folie de plastic reutilizabilă. Primul stretch and fold. Trag de mijloc și pun aluatul peste partea de jos. Trag din nou și pun aluatul peste partea de sus din 2 mișcări. Până când partea de sus se dezlipește complet de bol. Rotez bolul 90 de grade, trag de mijloc și pun aluatul peste partea de jos. Trag din nou și pun aluatul peste partea de sus. Al doilea stretch and fold. Eu tot rotez bolul să-ți arăt mereu partea din față. Procesul este la fel, trebuie să te asiguri că tragi și îndoi toate cele 4 părți ale aluatului. Așa se creează o structură egală. La a treia serie, aluatul este mai puternic și nu mai este așa extensibil. Procedez la fel ca dățile trecute. Mereu folosesc mâinile umede, altfel s-ar lipi imediat de mine și nu mai pot să fac treaba asta. După 30 de minute, ung tava în care voi coace focaccia cu ulei de măsline, o ung bine astfel încât să mă asigur că nu o să se lipească de fund, răstorn aluatul în tavă și din aproape în aproape trag de el până la margini. O pun în rezistență și o să las încă 30 de minute să stea. Îl las să dospească 4 ore la temperatura camerei, 26 de grade. Mai trag până când ating toate colțurile. Cu 30 de minute înainte să termine să dospească, preîncălzesc cuptorul la 220 de grade Celsius. Aluatul a crescut, prezintă bule și este moale. Torn ulei de măsline cât cuprinde și cu degetele apăs în aluat peste tot. Astfel îi fac patternul original, recunoscut în toată lumea. E vremea pentru ingrediente. Încercați să puneți ingrediente de cea mai bună calitate, pun din loc în loc o frunză de busuioc și jumătate de roșie cherry. Neapărat presar și sare grunjoase și îl dau la cuptor pentru 30 de minute. Uite cum a ieșit. Cu o spatulă verific să nu se fie lipit. Adaug ulei de măsline cât este caldă pentru a absorbi cât mai mult. Îți spun că cel mai greu este să stau în mirosul ăsta divin și mă folosesc de 2 spatule să scot focaccia, cu grijă să nu o rup. O las să se răcească pentru câteva minute și apoi o tai. Culoarea crustei este un maroniu ușor închis. Este crocantă și miezul este pufos cu găuri pe alocuri. Îmi place să prezint produsul final, de zici că e prezentare de modă și focaccia defilează pe covorul roșu. A cam venit vremea să testez o bucată. Să-ți povestesc eu ce se întâmplă când focaccia este la cuptor. Pisica mea nebunește când simte miros de ulei de măsline încins. Cumva și eu trec printr-o stare de euforie atunci când toată casa se umple de mirosul divin din cuptor. E greu să aștept să se facă, dar rab că știu că va fi bine la final. Este caldă, uleioasă, de vis. Și când mă gândesc că este făcută cu maiaua pe care altfel aș fi aruncat-o. Focaccia este un fel de turtă. Turte
care sunt răspândite prin țările din Europa de Est și care nu au cunoscut o adevărată apreciere precum produsul ăsta italian. Focaccia avea rădăcini prin Grecia antică și există pe pământul ăsta de mai bine de 2000 de ani. Ingredientele erau simple: apă, făină și ulei de măsline. Acum se pot adăuga o grămadă de ingrediente, dar în ideea să rămână simplă și de calitate. Locul de naștere al focacciei este regiunea italiană Liguria. Focaccia ligure sau genoveze este groasă de 2 cm și moale înăuntru. Are pe deasupra sare grunjoasă și este unsă cu ulei de măsline. În rest, fiecare regiune, fiecare familie italiană are o rețetă proprie și sunt mai mult ca sigur că toate sunt bune. Eu cred că trebuie să o faci și tu, la tine în bucătărie, și să te bucuri de mirosul care îl va lăsa în urma ei. Îți mulțumesc pentru că ai petrecut timp cu mine și dacă ți-a plăcut, poți să-ți arăți aprecierea cu un like, share și subscribe la canalul meu de YouTube.